Salutare bunăturorii, eu sunt Justin și astăzi vă arăt un nou episod de Brawl Stars. Hai să jucăm. O să facem așa. Jucăm după aia la solo showdown, după aia la duo, după aia la gen grab, după aia la brawl ball și după aia la haste. Să vedem dacă astea toate astea 5 o să le câștigăm. Bine, dacă era și big game-ul, jucam și aici, 6-lea. Jucam, dar vedem că se face într-un minut, într-o oră să se facă big game-ul. Și cu ăsta 5 versus 1, ăla mare. Și da, să vedem. Da. Hai să dăm la prima dată la solo showdown, după aia la duo și da. Și dacă era și big game-ul, îl făceam. De aici, da, trebuie să stăm la distanță pentru că, bine, aparent îl distrugem pentru el și o să ne omoare. Dacă vine acum pe noi, o să ne omora. Dar stăm un pic în tufiș. Hai să distrugem chestul ăsta. Da, uite acolo se face. Stai. Aoleu. Hai că stă pe loc. Când stă pe loc, o să-l omorăm, dar văd că a fugit acum. Putem să ne omoare, dar e mai bine așa, să nu ne omoare. Uite-le aici. Să mă ascund aici. Să mă ascund aici. Că dacă vine ăla, să mă duc mai încolo, pentru că dacă intră în tufiș aici, o să caute și eu să ducă, termine sută și mere și o să mă omoare, pentru că are multă viață decât mine, cum crește. Asta să vedeți imediat ce are. Asta e greu că nu crește. Da. Hai să zicem asta. Ca s-au murit. Da, au murit. Hai să facem timp. Auleu! Credeam că asta o să fie ceva, să fim prieteni la solo showdown, dar n-au vrut, n-au fraierit. Hai că aproape o facem pe tara de rank 13. Așa. S-a uitat cineva la noi cum am jucat. Da? Hai să vedem. Dacă vreți și aveți Brawl Stars și așa, intrați în clubul ăsta, Brigada Petardă, și 92 de playeri aici și mai trebuie încă 100. Să intre încă 7. Nu 7, 8. Dacă intră 8 oameni care joacă Brawl Stars, este 100%. Și aici și nu mai puteți intra. Așa, cei care vă uitați la video ăsta. Da. Deci dacă vreți puteți intrați în asta, în Brigada Petardă, în clubul ăsta. Și vă mai arăt un club la un prieten de meu. Să vedeți. Asta este Academia Ro și vedem că ăsta e. Și uitați cât vă trebuie ca să intrați în clubul lor. 12.000 de trofee. Și aici este și un prieten de meu. Da, vedem că nu mai este în club. Este în alt club, se pare, pentru că nu este aici. Este 98 din 100. Da. Aș vrea să intru în clubul lor, dar eu am 11.000 de trofee, 164. Și da, hai să dăm acum pe duo. Da.
Da. Hai să spargem chestul ăsta. Hai să spargem. Uitați că am făcut acolo sus. Acum avem 4000 de viață. 4000 viață. O să vedem și cât damage dă. Și ne jucăm la Tara, cu Tara numai. Sunt acum pe Mr. Pink. Da. Să mergem pe asta. Noi avem mai mare viață decât ea. Ea are mai mare. Hai. Opa. Oh. Ai, e bun. E bun pe noi. Dacă e bun. Dacă gata. Duo. Și duo am câștigat. Tara e de 13. O, bun. E bine. Am făcut-o de atâta. Și acum la Jane Grab. După aia la Brawl Ball. La Brawl Ball mă pricep un pic bine. Chiar așa de bine. Dar mă pricep un pic. Hai să-i dăm drum. Hai că avem coechiperi buni. Leon, Jackie, bun. Aoleu, are deja unul. Sper să nu facă 2. Dacă face... mă omoară. Nu știam că poate trage și prin asta. Hai, bravo. Yes. Dacă te omoară. Bravo. Nu. Nu. Yes. Bun. Dar de ce nu merge? Nu știu. Hai să dăm. Oh, nu l-am prins. Hai. Că mi trebuie unul. Aoleu, am pierdut. Am pierdut. Hai, dacă l omorâm pe ăsta, suntem buni. L-am omorât, dar au făcut 11. Și cam rău, am pierdut. Da, mai o secundă și gata. Am pierdut. În păcate am pierdut la Jane Grab. Nu mă pricep la Jane Grab. Da. Hai să vedem cum erau maxați ăștia. Ca să știu, pentru că nu erau așa de buni. Să vedem. Ia să vedem contul ăla. El cu Leon a jucat. Ia să vedem. Da, cu Leon? Da. Nu. Hai, ăsta cu Leon. Are maxați. Leon. Nu era maxat. E de 13. Ca și mine. Și asta e de 13. Nu, e de 12. Slabi. De asta am pierdut. Da. Și cam atât a fost pe acest video. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Și cam atât au fost. Pa, pa!